Salutare din nou! Centrul Costești a terminat îmbarcarea pentru ultima etapă de maraton, Argeș 18 DFP. Haideți să luăm în cadru cu sigilele. 008 190 008 189 008 188 la jumătate 131016 008 187 008 186 încă o dată 18 DFP, ultima etapă de maraton. 008 185 008 184 la jumătate 131015 008 183 008 182 și ultimul 008 181. Mașina merge către centrul Slatina. Vom reveni de acolo.